Bună dimineața! E prima zi de filmare. Ai umor. Au început audițiile și intru acum la concurență. Ce ori filmezi vlogul ăla? Mai e aia cu să... Nu s-a fumat, trebuie una nouă. Dar ai ocazia să o inventezi după aia, nu? Mă uit zilnic la vlogul tău. Mamă, asta rămâne. Gata, gata, nu mai nu schimbă. Nici eu. Ideea e că dacă stai în backstage aici... Bă, să mă votați, mă. Suntem, știi că aplicațiile alea de face swap? Asta e o aplicație de ochelar swap. Frățioare, dar cât porți tu? Tot. Toată dioptria o port eu. Dar știi că nu stă rău. Mie stă urât, dar ție... Eu chiar zici că sunt Harry Potter chiar. Eu nu văd ca lumea, mă. Îmi trebuie un fulger de la aici, țac, țac. Au la unul nu știu cum și la unul. Chiar. Stă bine, jur că stă bine. Zici că-s Răzvan. Neața cu șerba și Dani. Ia zi, îți pare sau nu rău că suntem în continuare colegi? Îmi pare bine. Pare bine că în sfârșit am înțeles ce limite ai, adică am înțeles cât de limitat ești. Așa. Zic că mi-e placă. Nu, mă, de ce îmi place să lucrez cu tine? De ce ți-am creat impresia că nu-mi place să lucrez cu tine? Nu, dar te-ai obișnuit cu ideea că aici jucăm un rol, nu? Da. Asta nu, ăștia nu suntem noi cu adevărat. Noi suntem niște băieți cu copii acasă, cu... Tăiați. Asta e plafonare, frate. El este, cum zice ție? George. El e regizorul. Să intrați voi cu cine să prezentați ceva? Participanții Ce microfoane vrei să dau? Din păcate. Doamne știu. Să se cheia succesul. Au nevoie de clown. Deci noi trebuie să fim clownii supremi. Măscărici 1, măscărici 2. Nu, măscărici 1, măscărici 2. Ce frustrat. Da, sunt foarte frustrat. Lasă-i măscărici 1. Tu vrei să fii cel mai number one măscărici. Ba nu, eu sunt. Nu, eu sunt. Ce măscărici? Uite, am nasul, oanca. Eu pălăria. Da, trebuie să... Eu arăt ca un măscărici. Nu, eu sunt care mai... Eu sunt! Ba eu sunt! Eu m-am născut măscărici! Când e lipsit de mama, m-am născut din glumă! Gata, mă, hai! Bă, eu gata, mi-a fost! Dragilor, asta e o prezentare care o facem aici. Sus, băi, intrați-mă și încălziți publicul că n-avem calorifere. Da, ăla e. Vlad Grigorescu este aici în sezonul 3! Este domnul cumva grăbit în blogul tău, nu? Nu, aia a fost sezonul trecut, trebuie să găsim una nouă, după băgat altceva. Asta e treaba ta cu găsitul. Da. Cert este că avem așteptări mari și sezonul ăsta. Voi? Vreți să mă vedeți pictori? Măicuțe interstelare? Glume foarte bune? Bă, dar show-ul ăsta n-ar avea niciun pic, dar niciun pic de farmec dacă n-am avea parte de un juriu galactic, nu? Da. Format din ultra cunoscuții Chelu, Delia și Bebe! Confortabil. Doriți să ne întrebați ceva sau mergem să agonizăm? Da, o să înceapă odată lucrurile nasoale acum. Da, deci nu lipitoarea în sine, nu terapia în sine este gluma sau lucrurile. Ei, acestea sunt accesoriile, da. Accesorii o lipitoare pe tine? Păi să vedem dacă vor să pună lipitorile. Pune-mă lipitor, uite aici facem challenge. Hai, tu poți să pun o lipitoare pe tine? Nu. Tu? Eu aș avea, dar numai dacă faci și tu. Că eu și da, așa mă, hai. stau pe mine. Hai, amândoi, facem amândoi. Bun, ok. Pe gingie sau? Nu, hai pe piele să vadă lumea că pe gingie nu vede. Cum? Pentru parodontoză, cum? Vai de mine, ajută.
Pe gingie îți pui pe gingie și tu la fel? Cum mă pe gingie? Cât trebuie să faci tratament? Nu mai să punem pe mână, nu pe mână nu Adică dacă stă? îmi pun o dată am scăpat de dinți? Păi, se poate pune pe scrot, da. Pentru ce? Păi... Pentru parascrotoză. Pentru fertilitate, că asta clar, da. Chiar sunt terapii. Și doamnele folosesc. Pentru scrotul lor. Pentru scrotul... Numai la Ai Umor. Am aici pe cineva care a vrut să fie în vlogul meu. Eu sunt Alex cel Furman, Furman the Pineapple pe Instagram. Dați-i pe Instagram. Am făcut rost de 3 autografe. Da, și ne-a Pe prezentat alpacul, le religia. dai cadou. Mai zi-ne odată cum se numește religia? Anenorianismul. Credem în Anenos, care este zeul ananașilor. Deci toți anenorianiștii wannabe din România, intrați pe contul lui de Instagram. El este primul preot, sacerdot în anenorism. Proroc, de fapt. Ești E proroc? proroc, mă, bă. Tocmai s-au terminat filmările primului episod de Audiția Ai Umor și acum la final pe ecran avem asta.